Legat de tratatele comerciale cu Canada și Statele Unite și cu vizele. Aici suntem în două situații diferite. Cu Canada am finalizat deja negocierile și în momentul în care s-au finalizat negocierile, a fost un agreement cu Canada și Canada și-a luat un angajament inclusiv vis-a-vis de eliminarea vizelor turistice pentru România și Bulgaria, cu angajamentul, dacă țin-o bine minte, ca până la momentul ratificării tratatului de liber schimb cuprinzător și aprofundat, această problemă să fie rezolvată și cu regret constat că nu suntem în situația respectivă. Și aici am spus-o foarte ferm, am avut o discuție și cu președintele Juncker și cu comisara Malmström, care nu e direct responsabilă de chestiunea vizelor, pentru că ea negociază tratatele comerciale, dar a fost o înțelegere cu Canada și eu, ca prim-ministru a unui stat membru, consider că Uniunea Europeană și Comisia Europeană, care reprezintă Uniunea Europeană, trebuie să fie foarte fermă în relația cu Canada, pentru ca partenerii noștri să-și respecte angajamentele. Și chiar dacă nu există o legătură formală între chestiunea vizelor și chestiunea ratificării și adoptării acestui tratat de liber schimb, eu am transmis deja la Bruxelles că România va folosi toate mijloacele pe care le are la dispoziție pentru a convinge și Canada și Comisia Europeană că niște angajamente trebuie să respectate și că România și Bulgaria trebuie să fie tratate și de Comisia Europeană ca orice alt stat membru atunci când e vorba de susținerea intereselor României, care trebuie să fie și interesele Uniunii Europene. Deci da, România și eu ca prim-ministru voi folosi toate instrumentele pe care le avem la dispoziție. Sper să nu fie cazul. Suntem în discuții intense cu Canada, cu guvernul canadian pentru a încerca să găsim soluții. Se evocă încă anumite subiecte și anumite teme tehnice. Eu consider și Guvernul României consideră că atâta timp cât Comisia Europeană a afirmat deja că România e pregătită să adere la Schengen din punct de vedere tehnic. Deci protecția la frontiere, chestiunile legate de migrație sunt sub control din punct de vedere tehnic, nu ar trebui să existe alte argumente și alte motivații tehnice care să întârzie această decizie în Canada, care e una politică. Și eu sper, și aproape că aș spune că sunt convins că vom găsi o soluție și că vom găsi o înțelegere la această chestiune, care, încă o dată, e vorba de un angajament pe care Canada l-a luat acum câțiva ani. Cu Statele Unite e altceva. Acordul, tratatul comercial și de liber schimb este încă în negociere. România face efortul pentru a îndeplini condițiile pentru visa waiver. Deci eu sper că și acolo lucrurile să progreseze. Dar eu știu că pe acest subiect legat de Canada, asta v-am spus, e poziția Guvernului. Știu că și europarlamentarii români sunt foarte activi din acest punct de vedere și vom rămâne, cum v-am spus, foarte activi până la capăt. Pentru că e vorba de un drept pe care îl avem în calitate de stat membru. Nu cerem un favor. Legat de pachetul de legi